vedeți, am ajuns la următorul bestial. Da. Ai foarte mult aur, nu știu dacă ăsta e bun, dacă Hai să fac 6 stei. Mult aur. foarte Să mult. luăm puțin taci. Nu contează, poți să le iei. Bun, nu știu, ia. Că brut aici dau 4. Eu mai am 37 de săgeți. E bine că am săgeți, am tot ce trebuie. Vezi că mi-am lăsat căul acolo, să știi. Bă, ia-l, te rog eu ia-l. L-am luat. Nu, fără să zic, l-am lăsat. Da, mă, fără. O să mai fac. Stai că un bloc căzut aici, te mai avea mâncare aici, perfect. O, da, mare față, cu topor, cred că e, stai. Da, sotă la asta, nimeresc. Da, i-am dat hit. Stau la poligonul. Ți-am dat și eu hit. Hai ușor. Bă, dă... E de la Cristi. E sau ne e. What the fuck, ce să știți? Ce faceți, fetelor? Stați la bronz? Stai că nu știu, aici nu spate. Bă, nu, luăm de rapid și am plecat. Da. Nu mai Stai că stau. și acolo sus, dacă... Poți să pici. Nu pica. Nu fi prost ca mine. Nu. Pica cu toporul îți dă. Uite ce avem aici, Cristi. E? Nu e. Ok, Ancient Divis. Da, băi, să moară. Ce fortune 3, bă. Da, Bun, bro. mă, bun. Hai, plecăm acasă, mă. Salutare, băieți, eu sunt Zenic și bine v-am regăsit la un nou episod din Infinity SMP aici cu Raven. Din câte ați văzut la început ce am explorat off-camera Nether, din cauza că am fost o explorare extrem de mare pe Nether. Adică am fost... Bun, hai că m-am scos și eu de pe mut. M-auzi, Raven. Da. Ok, hai să vă arăt ce Am am... găsit Nether upgrade-uri, Da. am găsit, Ce ați văzut, ce ați văzut voi la început acolo, am găsit Nether upgrade-uri, am dat și niște, avem 3 Nether upgrade-uri, unul este mereu doar pentru a duplica și unele care o să le punem noi pe armură. Acum aș vrea să mereu un pic în mină. Eu nu prea am niște astea. Să mai luăm diamante să facem. Da. Că am vrea mâine, dar nu, azi cumva asta cred că ar fi... Pe mâine, și că pe weekend practic. Da, pe weekend, duminica. care, pe weekend ne apucăm de baterea dragonului și poate și de ferma de XP duminica, poate, în a doua zi. Cam așa, în episodul... Bă, dar nu erau 3 de-astea, chesuri de-astea. Da, și unul nu a murit. Nu știu, că-s 2 pe aici, văd eu. Da, 2 fix pentru 2, fără. Bun. Ok, băieți, revin imediat. Băieți, am ajuns în mină. Da, am ajuns mina. Doar că nu mai știm cum am ajuns. Pe aici. Cum ajungem înapoi la noi, la mina aia jos, că tot știți voi, la mina noastră. Care, data trecută am găsit și mineshaft și foarte multe diamante. Merem un mineshaft, că acolo avem și enchant. Da. Merem și mineshaft, de-abia știu să folosesc fortune-ul ăsta pe Ce parte? domnițele diamante. Ce parte era? Că nici mai știu bine. Bă, nu, contează numai jos. Nu, stai că aș vrea să ajungem pe noi, da. Da, așa, cred că pe jos știu că le-am. O luam. Dar cu cine ne-am bătut în Nether, nici mai mi-e frică de ăștia. Da. Ceva destul de neplăcut în Nether acolo, bă. Pe aici? Aici ne-am întors, înseamnă că în partea Nu cealaltă- ne-am întors, nu am întors te. Vezi? Ne-am întors. Nu. Stai că nu știu unde se aud pe aici. Vezi zi. Erau două de-astea, după e ceva mare.
Mai avem băieți și eu cred că un de la The City. Nu mai știu cum era, stați un pic. Ce sigur să dai de Bun, am revenit. Un de la în mină care găsești organul, nici nu mai știu cum să-l neagă. Nu mai știu. Ce Ancient City, nu știu. Da, nu ești. Ba, Ancient City. Ancient City? Da. Nu mai știu. Cred că Ancient City. Da, cred că... Da, bine că avem... Dar nu mai știu unde era jur, că nu mai țin minte. Că n-am mai fost de multe. Uite pe aici, cred că putem să coborăm, bă. Da, uite. Ah, nu-i pe aici. Fondătură. Poate să pun. Știu că ne învârteam mereu pe aici, pe undeva, nu știi? Stai așa înainte. Stai. Bă, dar pe unde o luam? Că știu că trebuia să trecem de astea. Stai un pic. Cred că am găsit eu, bă. Da, cred că am găsit. Nu, n-am găsit aici în fundătură. Și mai avem aici un drum care... Dăm... Gata, am găsit-o, bă. Stai că nu te văd eu. Și pe aici. Da. Trecerea asta care merge așa. Cred. Stai un pic. Stai un pic. Vezi, puteam să murim. Nu cred că era pe aici, trebuia să coborăm cumva jos, dar nu era nici pe aici. Știu, stai să vedem. Uite că coborâm. Uite. Înseamnă că pe aici. Uai, stai că mor. Ai mâncare? Un rotom flash. Bă, mai 3 inimi jumate ca idee. Ia. Rotom flash. Eu nu pot să sar. I-am ajuns, să știi, am ajuns. Wow, direct la Mineshaft am dat bă. Am murit. Că am murit. Cât ai? Cât ai? 3 inimi mai am. Bun băieți, revenim. Ma, revenim, da. Bun băieți, n-a bătut, am mâncat rotom flash. Am zis că e destul de Da, vezi, plictisos am venit și eu. Na, Da. să... Am luat rotom flash până mi-am bătut aici. Na, unde ești că nu te mai... M-am dus mai în față, uite-mă. Acum băieți, full minat, full văzut după diamante ca să putem face măcar acolo. Mamă, dacă mai facem 50 iară de Uite aici diamante. diamante. Am găsit eu, dar cam la etaj. Dacă facem iară 50 de diamante, avem lejer să ne facem, cred că full netherite. Dar vezi că după full netherite trebuie să mergem iară nether, să știi? Uite, am găsit și aici niște diamante. Da, pentru că De ce? o să ne trebuiască și scrap, adică și 8 scrap-uri. Da, știu. Și alea câte blocuri erau? Am 8 diamante, să știi. Bun, ai deja pentru un upgrade. Și eu, uite, m-am găsit niște diamante. Dar câte blocuri trebuiau? 24? Că nu mai țin minte de că n-am... La ce? La... De scrap-uri. A, la 15. Minus 15, cred, sau 15. Uai, ce era să-mi bag în lavă? Nu vrei să știi. Bă, Mă băieți, cam hard jucăm azi, cam foarte hard. stai că avem Fortune, bro, Fortune 3. Am 15 diamante, mă pupă fratele pe portofel. Eu n-am mai găsit nimic deocamdată. Eu am găsit de 2 ori diamante și atât. Hai mai și eu. Vrei Mineshaft? Da, de ce nu? Hai în Mineshaft, te vezi fix cum urci, o să ai pe de aia trăbdori. Hai că ne descurcăm mai puțin. Da, știu. Stai. Ua. S-a aruncat în capul meu. Ce? Păi Angel. Uite aici. Sunt dipate.
Ține! Până eu mor. Cum trebuie să punem torțe? Nu, trebuie să spargem spawnerele. Hai. N-am topor. Am eu, stai. Spargem-le, trebuie să mereu. Wow! Stai că nu-i bine. Stai aici. Te-am spart primul spawner. Eu nu știu cum ai sărit acolo. Nu, Spart. s-a dat poison. Nu. What the fuck? Uite pe aici și-am sărit, așa, bun. Ah. Hai că mai avem unul în față de detronat. Și cred că scăpăm. Bate-te că eu sparg asta și... Asta nu are nimic. Dar ai pe engine normal. Stai că nu-i bine pe aici. Mai avem sus. Mamă, mai avem un strat, bă, pe engine. Creeper. Auf. Ok. Să fie nenorocere pe capul lui asta până acolo. Nu e numai un creeper, bă. Pe unde urcăm în mineshaft-ul mare? Suntem în mineshaft. Bă, dar ăla mare, gen. Știu că trebuie să găsești chesturi, chestii. Ăsta e la mare. Diamante. Nu mai am blocuri, mă, frate. Ia dă-te. Astea sunt ale mele, bă. Bă, du-te, bă, zice de... Ce așa jungos Minecraft, n-au. Te ajut? Te ajut, mă? Nu. Mă descurc. Uite și lapis. Lapis de rezistans. E altul. Am, cred că 3... Lapis ne trebuie, dar... Da, 2 stack-uri din... Ai nimic aici, nu ai nimic. Uite chest. Diamante, te rog. O pâine. Și un golden apple, good. O ia torțele, poate nu trebuie să mai luminăm și... Mai un chest. Diamant. Golden apple. L-ai luat tu? Da. Carturile nu le luăm, carturile. Da, sau o să le iei. Dacă dorești tu să îl golești de tot, ia-l. Bă, vere, aș vrea niște diamante, n-am nevoie de carturi de-astea, vreau diamante. Da, Am 15 diamante, mai pot și să dau un nether. Agrit și să am 2. Adică, cred că chestplate-ul și... Eu am 10. Eu să-mi dau chestplate-ul și pickaxe-ul. Am găsit. Nu știu, mi se pare că era mult mai ușor, vere, pe versiunile mai vechi, să te faci un nether aici. Era foarte ușor pe alea vechi. Adică, bă, Uite aici, vezi să nu cazi dacă ești pe lângă mine. era boierie, bro. Uite niște diamante. Da, n-am găsit nimic, bă. Găsit și eu diamante, ce crezi? Sau nu? Nu, stai, uite, erau Am găsit niște diamante aici. așa. Bro, o să mor. Mor. Vin. N-am mai am mâncare, bro. Care, de ce nu mă uit la mâncare? Și mi-am pierdut diamantele. Stai că mă duc acum. Bă, dă la mic, bă, vezi că e dă la mic. Ok, o moarte. Mamă! Stai să te ajut. Eu pe ăsta mic vreau să-l bat, așa. Stai că mă duc să nu știu diamantele, că acum e mai chilos. Ai churros. Da, cred că aveam băieți pe pauză, văd că. Și mai Eu nu pe pauză.
Stai că mai am Bă, nevoie. deci că ai de cât e la 1, la unele 8. rabe, cât de Ai diamante? nevoie de 8 pentru 8 și trebuie 8 de ale, nu? Da, de trebuie 8. Avem deja, mai trebuie 7. Diamante câte? 7 diamante la fiecare upgrade, nu? Nu, 8 diamante la fiecare upgrade. 8 ori 5, 40, 8 ori 6 ori 48, deci trebuie să am 8, deci mai trebuie să iau Un stack. 64, trebuie să mai iau. Ăsta ar fi, de un stack ne trebuie, chiar fix un stack. Uite, văd eu niște diamante în sus. Sper să... Nu știu unde ai văzut tu. Mă duc jos. Cum vrei. Băi, altceva ai viața cu fortune, bă, tu dai seama atunci de câte diamante am găsit atunci, băi, deci nu știu dacă v-am zis, dar am găsit, cred că 50 fără fortune, deci dacă aveam fortune, cred că găseam 5, nu 5 stecuri, dar 3 stecuri tot găseam. Acolo să facem. Am 47. Problema e la mine că nu am mâncare, asta e singura problemă. Bă. Dacă Doi vrei, creeper, așa la... dacă vrei să zic, nici eu n-am. Și am o turmă de cervi după mine. Stai că am găsit diamante sus. Na, what, am pus hit. Lăsați-mă că n-am mâncare. Am găsit și eu diamante aici. Op. Uf, ce... Stai că mănânc ăsta, că o să mor, cred. Băieți, cred că... Dacă putea să vii să mă ajuți, că trebuie să mor la mare distanță și... O să te bați. Fii atent. Cu Vreau să mă viața. căzut diamantele pe jos, să știi. O să trăiască. Unde sunt? Nu știu, era numai Era un diamant. L-ai luat tu sau? Da. Le-am ciordeale eu. Bă, vere, nu mai găsesc un diamant, două morți de treabă. Stai că știu unde găsesc diamante, dar nu am mâncare, bă, eu... Asta am nepăjit. Era iar să zic ceva pe filmare, stai închisă? Stați un pic, băieți.